Salutare internauții noștri de pe TrueFood! Iată, așa cum am promis, în luna ianuarie ne ținem de cuvânt și facem bine, aducându-vă alături de voi partenerii noștri care dau cadouri în spiritul rețetelor pe care vi le-am propus pentru trup și suflet. De aceea, less oil cooker, adică gătiți cu mai puțin prăjeală, mai puțină prăjeală, vine astăzi ca drept răsplată din partea lui Beko România. Astăzi o să gătim pentru masa de prânz și cină pește și curcan. Dar ce mai turavura, puneți mâna pe cuțite și haideți în bucătărie, că nu e de glumă, e cu veselie. Am decis să vă recomand păstră pentru masa de prânz pentru că am un conținut foarte mare de omega 3, complexul de B-uri și foarte important, acid folic. Și acum să vă arăt cum se filetează peștele. O să începem cu o incizie la faza peștelui. Se merge cu lama cuțitului pe lângă coloana vertebrală, neinvaziv, și ușor, ușor mă uit să nu interacționez cu, să nu tai din coloana vertebrală. Pot tăia osul aici și o să vă arăt. Important este de fiecare dată să mergeți cu cuțitul pe lângă oase. Asta e clar și de exercițiu, dar nu vă faceți probleme, nu vă speriați. Am întors peștele pe partea cealaltă. Acum vin cu incizie la coadă și lama cuțitului, exact ca data trecută, vine ușor la baza aripioarei dorsale. Uitați-vă, oasele aici le-am depistat, duc frumos cu mâna, le prind, le presez și cuțitul nu face altceva decât să-și urmeze cursul. Uitați, au ieșit foarte frumos. Dacă mai am ceva oase, folosesc o pensetă și am rămas doar cu fileul ca atare. La noi lucrurile sunt simple, pentru că tocmai pregătim un păstrăv cu legume și cartofi zdrobiți cu usturoi și pătrunjel. O să vedeți cât de repede se pregătește absolut totul. Eu am să iau un pește de aici pe care o să-l pun în folie de pergament și legume trase la tigaie cu un pic de usturoi și ulei de măsline. Fileurile pe care vi le-am arătat, pe care le-am obținut de la prelucrarea peștelui, le puteți stropi cu un pic de ulei de măsline cu usturoi, băgate la cuptor la 140-150 de grade Celsius timp de 7-8 minute, nu mai mult. El trebuie să fie suculent. Nu aș vrea să ardem peștele, e păcat, proteina aia de calitate am distruge-o dacă îl supragătim. Am pregătit legumele, ați văzut că la final le-am pus încă un plus de ceapă, asta înseamnă mult gust, deci usturoiul la început cu ulei de măsline, am un pic cam călit acolo legumele, pe care la final ceapă verde, zic eu, gust din abundență. Și acum am foaie de copt, cum să așez aici frumos de jur împrejur legumele, sau totodată puteți să faceți un pat de legume să puneți peștele, aici e, depinde de voi, de cât de inspirați sunteți sau, mă rog, cât de mult timp vreți să stați prin bucătărie. Frumos, pus legumele. Îl închid frumos. Când împachetez, bag dedesubt capetele de la hârtie. Vreau să se gătească în suc propriu. Iau o tavă și la cuptor 160-170 de grade timp de 25-30 de minute, depinde câți pește ați pus în folie. Acum este momentul rețetei best from the rest. Toate căzăturile acestea, coloana vertebrală, coji de păstârnac
de morcov, chiar și ceva țelnac, eu le pun la fiert. În apă simplu, nimic mai mult. În momentul în care au fiert foarte bine, cu un blender le transform în cremă. Pentru că oasele de păstrăv sunt foarte mult, sunt pline de fosfor, cum spuneam mai devreme, acid folic, beuri. Le transform în cremă și gustul acestora o să fie extraordinar de puternic atunci când vreau să pregătesc o ciorbă de pește. Practic, ăsta este secretul storceagului de pește. Crema asta de pește, așa se face în Delta. Ce spuneam eu mai devreme, vreau să gătesc un pesto pentru peștele nostru. Practic, o cremă din resturi de la ceapa verde și pătrunjel. Am aici toate cozile posibile și imposibile de la pătrunjel și la ceapa verde. Am varianta, ori le tai foarte fin la cuțit, ori le rup ca atare, le pun aici. Da? Deci, blender. Hai, uite, să vă arăt și varianta tăiată foarte, foarte fin. Cert este că toate au nevoie de dragostea unui blender. Dragostea unui blender pe care o să o găsească imediat după ce pun usturoi, ulei și completez cu ulei de măsline. Sare. Blender și o să spuneți voi, păi bine, bine, n-am deloc aciditate la pește, ce facem, lămâie? Așa cum știți, eu nu sunt amator de lămâie când e vorba de pește. În schimb, am niște roșii cherry pe care am să le pun în pesto aici și uite de unde ne vine aciditatea. Păi eu zic așa, pește la cuptor avem, pesto. Wow! Pesto de ceapă, pătrunjel, usturoi și roșii avem. Cartofii sunt fierți, mai am un pic de lucru la ei, trebuie să-i zdrobesc și să-i amestec cu pătrunjel și usturoi și ulei de măsline. Și gata prânzul. Dar cum ar fi prânzul fără o cafea? De aceea este momentul meu de relaxare și aș putea încheia așa apoteotic ca George Clooney. What else? Ăștia sunt cartofii pe care i-am fiert cu puțină sare afumată. Există posibilitatea să mă auziți salivând, pentru că miros demențial. Ce am de făcut mai departe, îi zdrobesc cu un pisălog. O să îi zdrobesc cu lingura, cu furculița, cu ce vreți voi. Adaug usturoiul pe care îl etalez aici în fața voastră. Usturoi cu ulei de măsline și ulei de sâmbur de struguri și verdeață, din abundență. Garnitură la peștele umplut cu cozile de ceapă și în pergament coapte cu legumele pe care le-am tras la tigaie. Dragii mei, ăsta a fost prânzul de astăzi. O să spuneți ce fac cu aluminiu și cu hârtie de copt. Păi o să gătesc curcan, pentru că suntem la rețetă de curcan acum. O salată cu sfeclă coaptă și piept de curcan. Dar nu doar atât, unde spui că mai avem și mango, avocado, usturoi, ceapă verde, ardei gras și apio. O să spuneți, pă bune, cum le combinăm? Ardei gras, usturoi și mango? Da, vă spun eu, merge de minune. O să vedeți cu pieptul pe care îl coacem. Nu o să gătim curcanul la tigaie clasic, o să-l coacem pur și simplu. Fâșiuțe, am o parte, am un inner de la curcan, mușchiul acela din interiorul pieptului, pe care am să-l gătesc simplu la 160 de grade Celsius, la cât este de mică bucățica asta, cred că undeva o jumătate de oră, 40 de minute, nici n-are nevoie să fie mai copt de atât. Și surpriza vine că am deja sfecla coaptă, dar hai să pun eu mai departe la copt curcanul și după o să ne oprim și asupra sfeclei coapte. Zo, piept de curcan, foarte puțină sare, un pic de ulei cu usturoi, rulăm
ca la sushi, punem foarte bine. După care, de asta am pus aluminiu, strângem ca pe o bomboană. Urlăm foarte bine până devine un cilindru compact. E, așa cum este, îl iau și îl introduc la cuptor. Bun, curcanul este la cuptor. Mă apuc repede să pregătesc restul de ingrediente pentru salată. Vă spuneam, am aici sfecla coaptă, pe care am copt-o în folie de aluminiu. Am stropit-o în prealabil cu puțin ulei de măsline și am presărat pe ea sare. O oră jumătate la 130 de grade și am cea mai minunată sfeclă ever. Uitați-vă și voi. Un gust fantastic. Foarte important. Coacerea ei așa în aluminiu nu face altceva decât să-mi țină toate vitaminele în interior. Nu iubesc deloc să fierb sfecla. Mi se pare o blasfemie din punctul meu de vedere. Chiar și atunci când gătesc un borș de sfeclă, vin prima dată cu sfecla coaptă. Coacerea ei în aluminiu, la o temperatură relativ joasă, 130 de grade, uitați-vă cum păstrează culoarea la sfeclă. Am să tai, în schimb, feliuțe de sfeclă, wedges. Ce mai am nevoie pentru salata mea? Ardei gras. Folosesc două culori, portocaliu și roșu. Practic, venind cu ardeiul gras în stare crudă, aduc în plus nu doar vitamine, aduc și textură. Asta e important și e senzația aia pe care o ai când mănânci ceva așa și dintr-o dată simți cranț. Bun, ce mai pun acum? Ceapă verde. Ceapă verde, în schimb, de data asta, dacă sunteți obișnuiți să folosiți partea albă, nu. De data asta folosim doar frunzele, n-am atâta tărie, n-am atâta gust de ceapă. Sau foarte ușor puteți să folosiți ceapa arpagicul tânăr, ceapa chives. Tot pentru un plus de vitamine am să vin cu un mare prieten al meu sau cu prietena de-a mea, țelina apio. Mă uit după părțile cele mai moi și uite, le-am găsit. Cu tot cu frunze n-am o problemă. Și deja v-am spus despre mango, avocado și pătrunjel. N-am altceva de făcut decât să aștept să se termine pieptul de curcan. De-abia când le așez în farfurie, am să le amestec pe toate, pentru că nu vreau să împrumut din culoarea sfeclei celorlalte legume. Vreau să văd să fie atractiv și vizual, nu doar gustativ. La mine lucrurile sunt foarte gata, simple. Curcanul este aici, este copt. Restul legumelor le-ați văzut, sfeclă coaptă peste care am pus ulei de măsline cu pătrunjel și usturoi, mango am aici, am ardei gras dulce, ceapă, un pic de apio și cam asta este salata noastră de astăzi. Amestec cu blândețe și acum iau sfeclă. Am să pun aici ardei, ceapă, mango. Două, trei cuburi de avocado. Încă o dată un pic de ulei de măsline cu usturoi. După care pieptul de curcan. Ideea este că am varianta să las să se răcească foarte bine sau pot să-l mănânc așa ușor cald. Am să-l tai așa un pic cald, dar tot ce am aici în hârtia de copt n-am să arunc, am să pun peste legume aici. Să tăiem felii. Uitați-vă cât de suculent este. Punem frumos pe farfurie. Evident, ne-am împrietenit cu ulei și usturoi. Follow! Dați
follow, urmăriți-ne pe pagina noastră de Instagram, True Food România, subscribe pe canalul nostru de YouTube și eu atât vă spun. Vă pup, poftă bună și rămâneți lângă noi, pentru că în fiecare joi venim cu rețete noi, doar pentru voi. Vrei să mă auzi când o sorb? Sigur! Hai. Îmi zice Alin s-o ridic așa. Așa s-o ridic. Ce-ar fi să-mi pun? Da? Ce-ar fi să-mi pun? Dă-n greșeală mi-am pus.